Salutare, dragi albinuțe hărnicuțe! Astăzi am pentru voi o rețetă de fursecuri foarte fine și delicate, perfecte pentru sărbători și evenimente festive de orice fel. Vorbesc despre clasicele langue de chat sau limbi de pisică, care pot fi consumate ca atare sau lângă alte deserturi ca elemente decorative. Puteți face din aluatul lor inclusiv coșulețe pentru înghețată. Să vedem lista de ingrediente, care este foarte scurtă și ușor de ținut minte. O 100 de grame frișcă lichidă cu 32% grăsime sau 100 de grame de unt moale cu minim 80% grăsime. 100 de grame de zahăr, neapărat fin pentru o dizolvare ușoară, dintre care 30 de grame pot fi zahăr vanilat, 100 de grame de făină și 2 albușuri, adică 70 de grame. Pentru fursecurile de astăzi vă voi arăta două variante. Varianta originală din rețetarul românesc de cofetărie și varianta franțuzească. În rețetarul de cofetărie, aceste fursecuri se fac cu frișcă lichidă, dar se mai pot face și cu unt în loc de frișcă. Eu am să vă arăt ambele rețete și vă voi spune ce particularități are fiecare. Mai întâi însă preîncălzim cuptorul la 180 de grade Celsius. Până se încinge, aluatul va fi gata. Apoi pregătim o tavă tapetată cu hârtie de copt. Ca să putem forma limbile de pisică cât mai drepte, putem să ne ajutăm de un șablon cu linii verticale. Acestea au 8 cm și le-am desenat la depărtare de 5 cm unele de altele. Șablonul se pune sub foaia de copt și se poate refolosi de oricâte ori avem nevoie. Pentru varianta cu unt, punem untul moale într-un castron mai încăpător. Peste el adăugăm zahărul, apoi mixăm. Dacă doriți, se mai pot adăuga și alte arome, precum coaja de portocală, coaja de lămâie sau rom, după preferință. Pentru această cantitate, vă recomand să lucrați minim 5 minute după ceas, până când untul devine foarte alb și spumos. Astfel încorporați aer, ceea ce va face fursecurile mai afânate și fragede. Apoi adăugăm făina și albușurile, care sunt specifice pentru această rețetă. Nu se folosesc niciodată ouă întregi. Amestecăm puțin cu mixerul oprit ca să umezim făina și să nu stârnim un norișor de pulbere. Apoi pornim mixerul și omogenizăm compoziția. Aluatul este gata. Pentru a da formă limbilor de pisică, ne ajutăm de un poș cu dui simplu, rotund, cu deschizătura de 1 cm. Punem toată compoziția în poș. Folosim o picătură de aluat în colțurile tăvii pentru a lipi hârtia de copt. Ea nu trebuie să se miște în timp ce lucrăm. Formăm bastonașe subțiri, distanțate unele de altele. Le dăm la cuptorul preîncălzit. În funcție de cum arde cuptorul fiecăruia, poate dura 5 minute sau 10 minute, așa că trebuie să stați cu ochii pe ele. Sunt gata când s-au rumenit pe margini, dar mijlocul este albicios. Nu așteptați niciodată să se rumenească mijlocul. El este copt chiar dacă e alb, pentru că fursecurile sunt foarte subțiri. Această variantă de rețetă produce fursecuri foarte fragede și aromate. Așa arată în interior. Veți obține 2 tăvi. Dacă doriți, imediat ce scoateți tava din cuptor, puteți așeza câteva fursecuri pe un făcăleț pentru a le da o formă rotunjită. Puteți face asta numai vreo 30 de secunde după scoaterea din cuptor, după se întăresc. Pentru rețeta cu frișcă, punem albușurile într-un mic castronel, le mixăm până ce își măresc considerabil volumul, apoi adăugăm cam 20% din cantitatea de zahăr, adică 4 lingurițe.
Continuăm mixarea până la încorporarea zahărului. Punem frișca lichidă într-un castron, peste ea adăugăm restul de zahăr și amestecăm până se dizolvă. Adăugăm făina. Amestecăm din nou. Se formează un aluat potrivit de moale, în care trebuie să încorporăm albușurile bătute spumă. Facem asta în 2 porții. Așa arată aluatul când este gata. E mult mai moale decât cel cu unt. Este și normal, frișca are multă apă în compoziție. Punem poșul într-o cană și îl umplem. Este necesar să folosim o cană pentru că aluatul curge. Este puțin mai greu la formarea bastonașelor atunci când lucrăm cu un aluat moale, dar nu este imposibil. Se coc exact la fel. Așa arată când sunt gata. Nu sunt la fel de uniforme ca celelalte și nici la fel de fragede. Sunt mai degrabă elastice și gumoase. Dar cu acest aluat puteți face ceva în plus. Întindeți o lingură de compoziție într-un cerc mai măricel. Întindeți-l cât mai uniform. Trebuie întins subțire, dar nu cât să vezi prin el. Dați la cuptor. Scoateți când marginile sunt rumene. Ridicați-l imediat de pe tavă cu o mică spatulă și plasați-l pe fundul unui castronel sau al unui pahar uns cu puțin ulei. Presați ca să ia forma recipientului. Se poate face și pe interiorul unui castronel, dar fiind mai strânsă cavitatea, se mai pot rupe din margini. Coșulețul se lasă așa până se răcește bine, apoi se poate umple cu înghețată, fructe, frișcă bătută. Veți obține un desert minunat. Puteți coace maxim 2 cercuri de aluat odată. Dacă faceți mai multe, se vor întări înainte să apucați să le dați formă. Dragilor, asta a fost rețeta de astăzi. Sper că v-a plăcut și v-a fost de folos. În curând vor veni rețetele de fursecuri cu ciocolată și sărățele fragede cu brânză. V-am pupat! Numai bine!